Povestea mea începe într-o duminică spre sfârșitul lui mai 1954. Mă întorceam spre casă pe drumul meu obișnuit, nespus de plăcut pentru priveliștile sale. Și după cum e obiceiul, m-am oprit în creasta dealului să mai răsuf o leacă și să privesc de vale. Satul meu, Todirești, la drept vorbind, nu e foarte arătos și față de multe alte sate chiar rămas în urmă. Mie însă și satul și locurile din jur mi-s tare dragi. Doar pe locurile astea am copilărit. De aici sunt oamenii pe care îi cunosc și care mă cunosc de când m-am născut. În ziua aceea coboram spre sat mai plin de nădejde ca oricând. Va sălta și satul nostru, nu-i chip altfel, îmi ziceam, bucurându-mă de înfățișarea sărbătorească și veselă a oamenilor. Ca în fiice duminică, Ghiță Rusu, deputat în sfatul popular, și Moș Toader Lăcătușu, bătrân fruntaș odireștean, se îndreptau spre horă. Jocul începuse de mult în fața unei șandramale vechi și urâte, înfiptă ca un spin tocmai în mijlocul satului. Îi priveam jucând și mă gândeam, ce bine ar fi să aibă un loc al lor, ferit de soare și colb, în care să petreacă după voia inimii. Și apoi, ce mai echipă de joc s-ar fi putut înșgheba cu tinerii ăștia dacă am fi avut o sală și o scenă? Dar la noi cămin cultural exista numai cu numele, clădire n-aveam. De? Noi cam de multicel amânam construirea căminului, iar alții, după cum se vede, nu stau cu mâinile în sân, ci clădesc. Parcă auzeam oamenii la adunare spunând despre mine. Alt secretar Vasile Buzar. Alte sate, de când și-au clădit cămin. Noi ce așteptăm? În după amiaza aceea, echipa de jocuri din Ruginoasa n-a avut altceva mai bun de făcut decât să vină la noi în ospeție. Eu știam de asta. Oamenilor le-a părut bine că de muzică, joc, fete ochioase, mie însă mai puțin. Nu pentru că n-aș fi om primitor. Alta era pricina. Scena. Știam bine la ce cugeta bădia Ghiță Rusu. Scena noastră o să ne facă de râs. Lăcării ăștia din Ruginoasa or să facă pe socoteala noastră un haz nemaipomenit. Și nu or să se liniștească până nu afla întreg raionul. Mai bine nu-i chemai tovarăș președinte, spunea Ghiță Rusu. Acum ce să-i mai faci? Am pățit rușine. După amiaza aceea, gândeam cu toții același lucru. Am plecat de acolo știind că negreșit încă în acest an, odireștenii își vor avea căminul lor cultural. Câteva zile mai târziu, bădia Ghiță Rusu se întorcea din țarână și trecea să-și ia nevasta de la o adunare a femeilor. Le vorbea deputata Ioana Tudorache. E foarte bine că oamenii vor să clădească un cămin cultural. Dar pentru noi, femeile, mai însemnat e acum să facem casa de naștere. Nici dispensar n-avem, nici doctor. Iar nevastă mea, mamă eroină, apăra casa de naștere ca o leoaică. Povestindu-mi despre adunare, îmi zicea că toate au încuvințat, spunând că nu există femeie în sat care să gândească altfel. Asta ne cam încurcat socotelele.
Gheță Rusu a pornit cu nevastă spre casă, dar tot oprindu-se să o lămurească, i-a ajuns din urmă Lelea Maranda, o vecină de-a lor care plecase și ea de la adunare. Rusu ținea la ale lui și le tot dăscălea, spunându-le că n-au dreptate. Atunci i-a zis și baba câteva vorbe. Vezi că aici, la marginea satului, m-au apucat odată durerile. Și aici, sub fagul ăsta am născut. Se cuvine oare să le lăsați pe astea tinere să pătimească la fel cum am pătimit noi în anii aceia? Nu. Rusu nu voia să mai întoarcă anii aceia. Și atunci, ce era de făcut? Mezina mea învăța tocmai să adune. Asta mi-a dat gândul să mă apuc și eu de tot felul de socoteli. Tot socotind, eram gata să întârzi de la sfat, unde în seara aceea se ținea sesiunea Comitetului Executiv. Trebuia luată hotărârea așteptată de tot satul. La început lucrurile păreau gata, hotărâte. Se va construi căminul cultural. Procesul verbal îl întocmea moș Ion Corbu, jălbarul comunei, om foarte de treabă. Birică, președintele nostru, așa a dus de la Pașcani planul căminului. Eu știa că lucrurile nu sunt chiar atât de netede și că nu toți deputații vor fi de aceeași părere. E tot dat zor cu căminul, spunea Ioana Tudorache. Dar v-ați gândit că n-avem casă de naștere, nici doctor și nici moașe? Vasile Puslaru socotea că cele spuse de Ioana sunt vorbe de clacă. Dar Ioanii nici că-i păsa. Casă de naștere ne trebuie. Atunci Vasile Puslaru s-a băgat în vorbă. Cămin cultural ne trebuie nouă. Las că vă știu eu. Copii vă pricepeți să faceți, dar cum se nasc, nu vă mai pasă. Părerile începuseră să se împartă. Am așteptat să-și spună cât mai mulți gânduri. Și apoi le-am arătat ce-am socotit acasă. Putem clădi și cămin și casă de naștere. Avem puteri destule. Lemn și piatră în comună, rațe de mulcă destule, bani vom aduna. Va fi greu, asta e drept, dar satul nostru va sălta dintr-o dată. Discuțiile au continuat mai vârtos. Orele treceau. Putem să le facem, a zis și puiul Fierau. Apoi Ghiță Rusu a arătat cu chipzuială că propunerea mea e bună. Așa că, până la urmă, mi s-a împlinit nădejdea. Când s-a pus la vot propunerea, s-au ridicat toate mâinile. În ceasul acela, am știut că începe o vreme nouă în viața todireștenilor. Duminica următoare, hotărârea Comitetului Executiv trebuia adusă în fața adunării populare. Și în vreme ce tot satul fremăta, știind despre ce este vorba, se mai găseau unii cărora puțin le păsa de cele ce se întâmplă. Oamenii așteptau să le lămurim planurile noastre. Le-am arătat cum ne-am priceput mai bine, de ce e nevoie de amândouă clădirile și pe ce ne bizuim când ne încumetăm a le face. Este la noi unul Costache Puslaru, că e om de treabă, dar care are obiceiul să se îndoiască de toate. E peste puterile noastre ce spun dumneata, mi-a zis el. Nu spun eu, ci socotelele, și ele nu mint. S-a pus la vot hotărârea. Și când au început a se ridica mâini din toate părțile, știam că vom izbândi. A doua zi ne-am dus o solie întreagă la Pașcani, la președintele sfatului raional.
Moș Toader, ca cel mai bătrân dintre noi, a fost poftit să-i spuie președintelui ce vânt ne-a adus. Cu vorba lui vioaie, bătrânul i-a deslușit planurile și nădejdele todireștenilor. Omul a fost gând la gând cu noi. Ne-a făgăduit tot sprijinul raionului, dar nu numai atât. În fața noastră i-a chemat la telefon pe țeferiștii de la atelierele Pașcani. Directorul atelierilor ne-a trimis vorbă că ne așteaptă. Cunoscându-i pe ceferiști mândria raionului nostru, n-am avut tip de îndoială că vor răspunde cum se cuvine la chemarea noastră. Peste câteva zile, într-o dimineață, a apărut pe șleaul todireștilor un tânăr necunoscut. Era inginerul Marin Beșchia, trimis de președintele raionului să conducă lucrările din satul nostru. În aceeași dimineață, în pădurea Vladnicului, oamenii au venit să doboare lemn pentru construcție. În dimineața aceea, pădurea a fost martora unui lucru neobișnuit. A ridicat cel dintâi securea chiar brigadierul Ion Iurea, mai marele paznicilor pădurii. De câte ori am avut prilejul să văd cum se doboară un copac, am simțit o strângere de inimă. În ziua aceea însă, n-am avut nicio părere de rău. Dimpotrivă, îmi venea să chiui de bucurie. În același timp, alți oameni izbeau cu sete în acoperișul și în pereții acele șandramale urâte din mijlocul satului pentru a face loc căminului. A început munca și la cariera de piatră. Aici n-am mai lucrat singur. Au venit cu carele lor să ne ajute gospodari din celelalte, din Stroiești, din Băiceni. Și tot atunci au pornit de la Pașcani ajutoarele făgăduite. Cărămida de la raion, lemnăria lucrată de la atelierele CFR. Ce sigur te simți când vezi că alături de tine sunt muncitori. Știi că întotdeauna, când vei fi la cumpănă grea, vor veni, vor pune umărul și treaba va merge. Și a început săparea temeliilor.
Totdeauna când așezi o piatră de temelie, ai o simțire caldă, gândind că durezi zid trainic și o să dăinui chiar când tu nu vei mai fi. Zi de zi, noi, deputații sfatului, umblam să mobilizăm oamenii mai lăsători la muncă. Moș Toader și cu mine am nimerit la o gospodărie liniștită. Vă mai țineți minte pe somnorosul ăsta, nu-i așa? Da? Nici nu vă mai spun cum îl cheamă. Să nu credeți că a rămas fără dreapta răsplata faptelor sale. Peste câtva timp, uteniștii au făcut-o. Creșteau zidurile la cămin și la casa de naștere. Cu lipsa de brațe am mai scos-o la capăt, însă cu încasarea banilor la autoimpunere am avut greutăți mari. Materialele au început să lipsească. Deputații sfatului foloseau tot timpul lor liber pentru lămurirea cetățenilor. Dar oamenii se codeau, ne amânau. Tare greu le mai venea să se despartă de câțiva bănișori. Lucrările s-au oprit. Dar buzunarul celălalt, deci nu l-o fi întors. Șantierul rămânea mort. Rar mi-a fost dat să văd chipuri mai amărâte decât ale băieților în zilele acelea. Îndeoseb Gheță Puslaru, secretarul temiștilor, starostele Horii Todireșteni. La munca asta a luat parte și Moș Corbu Jălbaru, căruia tare mult îi place să scrie, cum zice el, lozinci agitatorici. La îndemnul nostru al comuniștilor s-au pus și uteniștii pe treabă. Totuși lucrurile continuau să meargă greu. Mulți își pierduseră nădejdea că or să mai vadă clădirile isprăvite. Așa au stat lucrurile până ce într-o zi, noi comuniștii din sat ne-am sfătuit și apoi la oaltă ne-am prezentat să ne achităm toată autoimpunerea, înainte de termen. A plătit tot ce datora și comunistul Costică Prodan, om cu casă grea. Nu s-a lăsat mult așteptat nici Moș Toader, deși el nu-i comunist. Văzând pilda asta gospodarii todorișteni, mai de rușine, mai de dorința de a nu fi mai prejos ca alții, și-au adus deodată aminte că, totuși, undeva în Chimir, s-au mai ascuns câțiva gologani. Spre bucuria noastră, munca are început.
venit luna lui cuptor. Mai însemnată chiar decât munca la construcții a fost strângerea pâinii. Tot ce a fost om în putere în sat a ieșit la secere. E neistovitoare muncă dacă o faci de unul singur. Pe vremea aceea, unii dintre noi, văzând roadele muncii unite la clădiri, gândeau că ar fi bine să-și lucreze și ogorul la fel, în unire cu alții. Muncile de strângere s-au prelungit și încă nu vedeam când și cum o să reluăm lucru. Până ce într-o duminică... Chiar duminica. Au sosit ceferiștii. Prietenul... De ce nu fi fost sâmbătă? Seara, când odireștenii începeau să se întoarcă de la câmp, zidurile casei de naștere erau săltate, nu glumă. În curtea școlii, oamenii s-au strâns la taclale cu oaspeții de la Pașcani. În seara aceea, prietenii noștri ne-au spus: dacă v-ați unit pământurile, ați avea destulă putere să faceți din satul vostru un loc în care să trăiți strașnic de bine. Ascultam și gândeam că de acum înainte s-au schimbat lucrurile și la noi. Și în timp ce noi vorbeam, în școală se adunau băieții și fetele de la cor pentru repetiție. Cântecul care se auzea a stârnit aducerile aminte ale lui Moș Toader. Cu Ghiță Rusu împreună, Moș Toader a plecat acasă. Elea domnica le-a adus vin rece din vechi. Pentru noi, tot direcțenii, vinul e bun la orice prilejuri, dar mai ales la aducerea lui. După ce au ciocnit, Moș Toader a început a-i povesti. Sunt 10 ani bădiei de când am primit în dar paharul. Mi-a dăruit un drumeț ales, care a poposit puțin timp în ograda mea. Mareșalul Fiodor Togușa, fiii țărână ușoară, a fost om de odenie. În vremea aceea el comanda din căsuța asta a mea tot somnul. Aici, pe aceste perine, își hodinea fruntea ostenită. Cât de mâhlit am fost când mi-a venit vestea morții lui. În serile în care avea un ceas slobod, stăteam de vorbă la un pahar de vin. El ostaș, eu plugar, dar amândoi cugetam la fel, că războiul e cea mai mare năpastă. Mi-a secerat și mie războiul ce aveam mai drag pe lume. Lăcăul meu, ca bradul. Și am rămas
rămas singur la bătrânețe, fără rează, singur cu baba mea. Războiul ăsta mare blestem peste oameni. În amintirea celor dragi care nu mai sunt. Și a venit toamna. Noi zoream să clădim nădăjduind că doar o misprăvi înaintea ploilor toamnei târzii. Dar vremea nu e așezată după inima todireștenilor și după legile firii. A trebuit să stăm, să privim și ploile, și omătul, până ce sub alintarea caldă au pleznit iarăși mungurile. Primăvara. Aduceam copiilor bucuria ce le-o făgăduise, puieții pe care trebuiau să-i sădească în jurul clădirilor noi. Tare dragi sunt. Eu am 11, dar parcă toți copiii todireșteni sunt ai mei. Mă uitam la ei cum se străduiau să sădească puieții și mi-am dat seama că nu e o întâmplare că-i sădesc ei și nu noi, cei în vârstă. Copacii ăștia vor fi ai lor. Precum ale lor vor fi și clădirile pe care le durăm. A lor va fi și satul, și câmpul, și țara întreagă. De fapt, noi pentru ei trăim. Pentru ei ne străduim. Și a venit și o zi de sărbătoare. S-a făcut dreptate că s-a lăsat uterniștilor cinstea de a înălța steagurile peste miclăcăii ăștia. Și la casa de naștere se făceau ultimele pregătiri. Tare bucuroasă mai era Ioana Tudorache de mândrețea asta de camere. Câte mândrii ne-am primit musafirii în casă nouă. Au venit ceferiștii de la ateliere. După trud împreună, bucurii împreună. În ziua aceea nu era om în sat care să nu simtă clădirea asta a lui. Și, de fapt, e a noastră, a tuturor și a fiecăruia în parte. Poate că primul joc al echipei nu era grozav, dar era echipa noastră. Erau flăcăi și fetele noastre. Vă dați seama ce însemnează pentru noi o scenă? Vă mai aduceți aminte de scena aceea hodorogită din dosul școlii pe care a jucat echipa din Ruginoasa? Acum scândurile s-au mai îndoit. Nu mai era primejdie să se rupă. Inima nu ți se mai strângea din îngrijorare. Dimpotrivă. Eram pe drept cuvânt mândri de ce am făptuise.
vestit în zilele acelea din plin în satul nostru. Sămânța semănată în lunile în care am ridicat aceste clădiri a încolțit și a prins viață. La Stroiești, la sediul sfatului comunal, ne-am așternut numele pe hârtiile de obârșie ale întovărășirii din Todiești. Ne întorceam spre sat plin de un simțământ neobișnuit, știind că făcusem un pas hotărâtor în viață. Pe drum ne-a trecut o șaretă. Oare cine să fie? Era Ioana Tudorache, care ne aducea o nouă toderișteancă, moașa Elena Negrea. Fetele noastre au primit-o ca pe o soră și cred că nici o clipă tânăra moașă nu s-a simțit străină între noi. N-a trecut multă vreme și într-o noapte a început prima naștere în noua casă. Nașterea a fost lungă și grea. Dacă n-ar fi fost acolo moașa cu știința ei, ce s-ar fi întâmplat? Alt copil jertfit și poate și mama. Ceasurile treceau. Totul era în mâinile Elenei Negre și mâinile astea s-au dovedit până la urmă iscusite. Bun sosit în lume, Petre Bocan, și 100 de ani sănătate. Să ții minte, băi, dacă noaptea asta te prindea sub bătrânul fac din deal, poate nici nu te nășteai. Și în zorii aceleiași zile a venit primul tractor în hotarul nostru și a spart vechile haturi de pe pământul întovărășirii. N-am fost mulți la început, numai 14 familii. Așa stodireștenii, se hotărăsc greu. Mulți mai șovăi, până oară Ghiță Rusu și Moș Toader. Dar nu i-a răbdat